Hai, Teddy, bagă-te în apă. Hai, cum, îi lac. Hai, haide. Bravo, good boy. Teddy noată, bravo. Bravo, Teddy, good boy. Good boy, Teddy. Nu vine lângă mine, că mă stropești tot. Fugi. Hai, du-te în lac și notă. Hai, cum, Teddy, cum e lac, cum, Teddy, cum. Hai la rațe, uite rațele. Hai, cum, uite rațele. Unde sunt rațele? Cum, șnel în apă.